Bă, dacă să vedem cum se face tun TNT. Uitați, am făcut un și tot, cât am bubuit. Deci, mai fac unul, să vă arăt. Un slab. Și butoane, reste, pentru normal. Și face bloc. Eu de exemplu, netherite. O să fie o reclamă. Și câteva acolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O vedem cu apă. Cu apă, puneți aceea, vine, oprește slabul, că dacă nu e slab, se duce, oprește slabul. Și vă trebuie să am pus așa. Sau puteți bateți alte tehnici, asta e tehnica mea. Aici, aici, aici. Și vine pe aici. Aici o să vină un buton. Și să vină pe puteți să puneți maxim de 4 cimici. Puteți să puneți până 1, 2, 3. O să încerc cu 4. Da, este mai greu. Da. Uitați. S-a dus sentiul fix acolo. Este mai greu de dat. Vă arăt cu 2. Una, 2. Deocamdată. Bun, și acum să dau cu 2 TNT-uri. Ne-am dat acolo bine, tot să dau acum. Acum. Și s-a dus. Dacă dați cu 2 TNT-uri până ai, nu pot să ducă maxim 1, 2, 3. Nu pot să ducă maxim vreo 100 și ceva de bloc. Și acum să dau cu 3 TNT-uri. Să văd ce se întâmplă. Nu am dat cu 3 TNT-uri în filmare niciodată, deci sper să merg. Asta tot în timp de maxim 5 secunde. Bine, lucrurile să puneți. Nu trebuie neapărat butoane, dar trebuie să le opriți, așa e mai automat. Deci, mai ușor. Și așa. Maxim chiar 5 secunde. Dacă dați fix când bubuie se duce departe. Chiar poate e o mică șansă să bubuie în aer cum a bubuit mie. Nu, n-a bubuit în aer, a bubuit aici. N-am văzut. Bun. Și o să mai încerc un TNT, n-am încercat.
Bun, deci dacă se sticlă, eu am vrut să sticlă. Dacă se stică doar partea asta și depinde cât de puternic este TNT. Dacă este ușor, de câte blocuri e? Nu trebuie să fac video de maxim 10 minute, că mi se șterge 1, 2, 3, 4, 5. Un bloc. Depinde cât de gravă este explozia. Ce prea râs. Depinde cât de gravă este explozia. Dacă nu este prea gravă, nu o să bubuie când ne bubuie mie, dar la mine a fost mai greu. Și nu o să vă bubuie chiar mult dacă așa că am încercat cu unul ălalt și nu mi-a bubuit chiar foarte mult. Chiar mi-a bubuit puțin. O să mai încerc o dată cu un TNT, că n-am încercat niciodată și mai vreau să încerc pe filmare. 6 minute că am filmat. Că da. Bă, de-abia aruncă. Mai încerc o dată cu 3 TNT-uri și închei filmarea. Nu, cu 4 și închei. Nu. 3 TNT-uri și închei filmarea. Hai să vedem. La 3 dau drum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 și... Flores. Acum dau filmare. Să fie mai șmacăr. Am pus-o prea mult, dar... Am pus destul. Acum... Flinte stil. Așa, perfect. Și go! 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 Perfect! Acolo să închei filmarea. Pa, pa!